Aici ce mă? Și cum, o fi de vechi cu mare asta. Dă-te, bă. Nu știu să iau. Deci ăla filmează, mă. Hai! Se vadă prost, că nu-și mai aduce aminte. Îi arăt pe care ce. Cine mă? E prost, dă-l dracului, e prost. Și vă dai ca mâine de la gea. Ăsta nu, ăla nu ăla, spală-l ăsta prima dată. Că ăla să-l tragi numai în închis. Dă-i odată pentru moaie și altă ăsta ăla. Și că ia apă de aici și întâlne, că e au... Asta de coară. Băi, Iucă, când am văzut o fugit în bucătărie. Că a fugit să sun, bă! Mai, că nu e așa prost, ești, bă.